Mort. Frate, mă enervează zombii ăștia. Aleu, nu! M-a luat. Ăștia l-au cunut. Ia-și pe mine. Uite, frate, ce Hai, ai? frate, ce dracu? Are ceva cu mine. Am murit. Dezalează cum am reînviat. E, tot salvat unul. Pe mine sare în continuu. Vine spre mine, trec. Lasă. Să supără. Dați un zombie. Bă, nu! Veșinică atomică 5000. Ia Iarăși, frate. dă-ți în asta scut. Aș vrea eu. Zombie. Ia. Hai, frate, am murit. Unde ești? Stai, că terminăm. Am reînviat. Îi fac scut. Aici. Serios. Ce? Nu tu. Leu. Mă, naibii. Le spăr. La zombii ăștia au baie. Ale, de ce pe mine? Mie îmi spui. Are ceva cu mine. Nu sunt soția lui. Nu, ești frate său. Nu. Dă fulgerul ăla urât. Energie. Îi dau capsule din astea. Și îi dau o cutie pe cap. Uite, eu am două cutii. Una, două. Încă o cutie din partea mea. Unde? A, vine. A, fac apa. Uite cât viață mai are. Dați ca nebun. Eu dau liniștea. Am bomba. Robert, e mai bine să pe o perioadă. Eu. Hai! Vreau să sar pe mâine. Puf! Aleu. Dați-mi fulgerul ăsta. Ia-și vine mine. Te iubește dacă ești frate său. Normal. Uite cât viață mai are. Da, s-a nebun. Stai nebun. Jur, serios. Ia, uite, Puf, aleu. Veșinică. Eu am, stai că am cameleonul. Dați viața. Eu am cameleonul, nu mă vede? Lol. Ce? Sună telefonul. Da, văd și eu, dar nu știu la cine. Nu e la mine. Mă sună cineva pe Steam, cred că. Cum te suni? Nu pe Steam. Pe Skype. Nu, că și pe Steam se poate. Ce nu mi-ai zis? Mă sună cineva pe mes, că așa mi se aude, am pus. Dar chiar așa se aude pe mes. Păi, dă-te pe buste la mes. Hai că mai are 18. De dacă vin porțiștii aia. Nu. Foaie, frate, ce aproape era să mă ia. Ce bulan am avut, că eram departe. Stai că-i dau capsule sau apăse. Uite, vezi că e puti. Da. Mă vezi, Robert? Dați în continuu, da? Dați în continuu. Eu dau de aici, ia. Eu critical. Ia unde vine? Ia și la mine era să vină. O vine la tine. Da, văd. Ești pe tine puțin. Danger. Mort. Viața. Vezi? Viața. Uite cât mai are. Stai că se spăl puțin fundul. Mă sacrific. Dați-mi așa. M-am sacrificat.